Bună ziua! Bine v-am regăsit! Astăzi vom face plăcintă cu dovleac. Pentru această rețetă avem nevoie de 400 de grame de făină, 150 de grame de zahăr, 50 de ml de lapte, 40 de ml de ulei, un ou, 10 grame de praf de coc, o lingură esență de vanilie, jumătate de linguriță de sare. Acestea sunt ingredientele pentru aluat. Iar pentru umplutură avem nevoie de 1,5 kg de dovleac mărunțit și 150 de grame de zahăr. Prima dată pregătim umplutura pentru ca aceasta să aibă timp să se răcească. Într-o cratiță încăpătoare pe care am pus-o pe foc, adăugăm dovleacul. Peste dovleac punem zahărul, amestecăm și lăsăm pe foc până ce lichidul pe care îl va lăsa dovleacul se evaporă. Avem grijă să amestecăm din când în când. Dovleacul este gata, acum îl punem să se răcească complet. Într-un bol mai încăpător adăugăm oul, laptele, sarea, uleiul și zahărul. Și amestecăm bine. Apoi adăugăm praful de coc. Și amestecăm. Acum adăugăm câte puțină făină și amestecăm. Când vedem că nu putem să mai amestecăm cu telul, începem să amestecăm cu mâna. Tot așa, adăugând câte puțină făină. Punem aluatul pe blatul de lucru. Mai adăugăm făină și frământăm în continuare. Am frământat până am obținut un aluat nelipicios. Vedeți că nu am folosit toată făina, pentru că asta depinde de tipul făinii pe care o aveți. De-aia am și spus să încorporăm treptat făina. Acum împărțim aluatul în două. Punem puțină făină deasupra și de desubt. Și întindem o foaie cam cât aveți tava de mare. Am aici o tavă pe care am tapetat-o cu hârtie de copt. Luăm foaia și o punem în tavă. Avem grijă pentru că aluatul este foarte sfărâmicios. Dacă s-a mai rupt, încercăm să-l lipim. Peste foaie punem dovleacul, care între timp s-a răcorit, și nivelăm. Dăm tava deoparte și formăm și cea de-a doua foaie. La fel, punem făină pe blatul de lucru, puțină deasupra aluatului și întindem. Am format și cea de-a doua foaie și acum o punem peste umplutură. Luăm tava și o punem la cuptorul preîncălzit la 180 de grade. După 50 de minute plăcinta este gata, așa cum vom scoate de la cuptor.
O lăsăm să se răcească complet, apoi o putem felia și servi. Dacă ați găsit rețeta utilă, vă invit să vă abonați la canalul meu de YouTube și să lăsați un like. Aceste acțiuni mă ajută să dezvolt canalul și să vă aduc constant rețete noi. Abonându-vă, veți primi notificări despre fiecare noutate. O zi excelentă să aveți!